avem pe cale. Hop, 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 avem pe cale. Noi suntem creștini ortodoxi, suntem aleșii lui Hristos, tos. Nu se putea Hristos să lase astăzi niște creștini, de fapt, niște miei din turma lui săptămâna asta, fără apă, fără nutreți, că vorbesc în parabole, așa că n-am avut niciun fel de frică. Deci, tiki-taka, tiki-taka, tiki-taka face luna. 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 Când mă aveam câte emoții mai în gând, de ce dacă nu pe mine, de ce n-ai încredere, necredinciosule? Și atunci venea inima la lui. De acum încolo veți vedea o stea, o adevărată puternic. Dar numai jucători de valoare care ne vor duce finale și să sunt. Tiki-taka, tiki-taka, tiki-taka Barcelona. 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 Noi suntem creștini ortodoxi. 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 Noi suntem